Presiunea apei va fi scăzută în Ohaba Lungă și Dubești, anunța Aquatim. Miercuri 14 august, între orele 9-14, presiunea va fi scăzută în Ohaba Lungă și Dubești pentru lucrări de spălare a rețelei de distribuție și a bazinului de înmagazinare. Lucrările de spălare urmăresc să asigure o calitate corespunzătoare a apei potabile și sunt o parte a activității desfășurate de Aquatim în cadrul mentenanței preventive a rețelelor de distribuție. La reluarea alimentării cu apă în regim normal este posibil ca la robinete să curgă apă tulbure. Deoarece această perturbare va fi de scurtă durată, recomandăm clienților să nu folosească apa în scopuri menajere până la limpezirea completă, transmit reprezentanții Aquatim.